Bună ziua, dragilor! Vă salută Pedros. Astăzi 9 mai 2020. Suntem în livadă, continuăm tratamentele la speciile sâmburoase și semințoase. Așa cum spuneam în postările anterioare despre acele tratamente de întreținere preventive, mai ales după perioadele reci și ploioase care au fost acum câteva zile. Acum suntem în zona de pruni, în livada mea, îl mai știți? Pe acesta, în primăvară l-am avut postat într-o postare înflorit. Să vedem ce rod are la acest moment, 9 mai. Este vorba despre un prun Stanley, cum îmi place mie să spun, un hărnicuț și cu rod destul de bun în fiecare an. Avem suficient cât să ne declarăm mulțumiți. Specia prun anul acesta a fost salvată și nu a trecut prin acele înghețuri în așa fel încât să sufere. Da, deci cum spuneam, tratamentele le efectuăm preventiv și pentru întreținere. Am aplicat de data aceasta Signum, un fungicid sistemic foarte bun, un alt fungicid de contact Ditan, un insecticid foarte bun, Movento, pe care îl recomand, sistemic, și pentru suplinirea ranei pomilor am aplicat și un Crop Max. Vă urez tuturor spor la treabă, să aveți pomi sănătoși, roade bogate și zile senine.